Ce ai face dacă descoperi niște creaturi magice ascunse de lume timp de sute de ani și dacă un om misterios ar fi dispărut lăsând în urmă indicii despre un secret uriaș? Astăzi vorbim despre Jar Dweller Sos, un desen animat cu un trecut mai misterios decât pare la prima vedere. Deși este considerat un show pentru copii, ascunde detalii fascinante despre știință, creaturi fantastice și chiar teorii despre dispariția unui personaj cheie. Jar Dweller Sos a fost creat de companiile Group PvP, VIX atunci și Pepelin Studio Columbia, fiind lansat în anul 2013. Dar știai că acest desen a fost inspirat din povești reale despre creaturi necunoscute? Există teorii care spun că multe specii de animale ciudate au fost descoperite și pierdute de-a lungul istoriei. De exemplu, celacantul, un pește considerat dispărut de milioane de ani, dar redescoperit în anul 1938. Un alt exemplu ar fi axolotul, un amfibian ciudat care poate regenera membre și care seamănă mult cu Ubel. Creatorii serialului au combinat aceste mituri cu ideea unui om de știință excentric care a vrut să protejeze creaturile speciale. Astfel s-a născut profesorul Erasmus și universul său plin de mister. Acum hai să vorbim despre personajele principale și detaliile ascunse despre ele. Profesorul Erasmus, sau omul din umbră, este unul dintre cele mai misterioase personaje din serial. Deși nu apare des, el este cheia întregii povești. Acesta a creat borcanele speciale care țineau creaturile captive, urmând să dispară fără urmă, iar nimeni nu știe exact ce s-a întâmplat cu el. O posibilă teorie despre dispariția acestuia este că Erasmus ar fi fost vânat de Van Rysberger și forțat să ascundă creaturile. Ce ascund creaturile Barca, Ubel și Crunch? Barca seamănă cu un mini dinozaur, iar viteza lui amintește de velociraptorii din Jurassic Park. Ubel poate deveni invizibilă, o referință clară la cameleoni și creaturile cu camuflaj biologic, iar Crunch are o superforță la fel ca unele specii de insecte care pot ridica de 100 de ori greutatea lor. Acestea fiind motivele pentru care Van Rysberger le vânează. Nu este doar un om de știință obsedat, el vrea să controleze Jar Dwellersul pentru un experiment secret. Ar putea lucra pentru o organizație mai mare, poate un guvern secret care vrea să studieze ADN-ul creaturilor? Scrie-mi părerea ta la comentarii. Acum hai să vă prezint câteva detalii subtile care vin mână în mână cu anumite easter egg-uri. Borcanele în care erau ținute creaturile au simboluri ciudate pe ele. Acestea seamănă cu scrierea antică sumeriană. Van Rysberger are un laborator plin de planuri și hărți care sugerează că el cunoaște multe alte creaturi misterioase. Într-un episod, pe un perete din laborator apare un cod QR. Dacă îl scanezi, se trimite la un site misterios care este o campanie de marketing pentru acest serial. Dar oare există conexiuni cu alte desene animate? Jar Dweller Sos are un stil de animație similar cu The Wild Thornberrys, un alt serial despre exploatarea lumii și descoperirea animalelor rare. Povestea profesorului Erasmus amintește de Doctor Who, un personaj care călătorește prin timp și spațiu pentru a proteja ființele speciale. Acum vine partea cea mai interesantă. Ce s-a întâmplat cu profesorul Erasmus? A fost capturat de Van Rysberger sau s-a ascuns pentru a proteja creaturile? Există mai multe creaturi ca Jar Dwellers? Serialul nu ne arată alte ființe, dar laboratorul lui Erasmus sugerează că el a găsit mult mai multe exemplare. De ce creaturile sunt atât de speciale? Barca, Ubel și Crunch nu sunt doar niște animale obișnuite. Puterea lor ar putea proveni dintr-un experiment eșuat. Dacă există un sezon nou, poate vom primi răspunsuri la aceste întrebări. Și astea au fost unele dintre lucrurile interesante sau neștiute de voi despre serialul Jar Dweller Sos. Acum este rândul vostru să vă puneți întrebări. Credeți că există mai multe creaturi ca Jar Dwellers? Ce teorie vi se pare cea mai interesantă? Scrieți în comentarii. Nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe secrete din lumea animației. Până data viitoare, rămâneți curioși și descoperiți misteriile animației doar pe The Disney Exposer. V-am pupat!